Ne v-am regăsit la un nou episod din Minecraft, aici împreună cu Max. Salut! Arată skin-ul. Are un skin nou. Bă, aici. Păi dar dă-te din fața copacului. Întoarce-te, să vedem. Are și capă? Nu. Uitați skin-ul meu. Stai să-l vedeți. Arată-l și eu. Uitați. Prăjiturică. Vomitând. Hai. Probabil va intra și Răzvan. Căci este aici, Da. lângă noi. Numai că nu... Uite, eu am skin-ul Max și altele. Stai așa să vadă. Eu dârde de frig, băieți. Da. Unde ești? Aici, lângă un copac, încerc să-l tai. Stai așa. Bine. Unde? Nu-i nimica. Unde, acolo? A, bine, hai. Bine, hai. Stai să mă uit. Îl lasă și pe Răzvan să joace. Da. Ba da. Și la mine nu vede cum am fost. Tu, dar nu văd nimic. Bă, eu n-am intrat, trebuia să intru pe prima. Puteam să joc cu voi, așteaptă. Play, acolo, Prima. pe prima. Pot să joc cu voi. Bine, hai. Stai. Vin încă să-ți dau lemne. Eu? Da, sau stai că fac un crafting table. De ce mi-apare aici cancer? Așteaptă. Îmi filmezi? Da, eu încă filmez, băieți. Eu îl vin aici la crafting table. Bine, dar eu n-am niciun lemn. Am eu să-ți dă-mi dau. o lopată și un târnăcop. Îți dau bețe. Bine, dar dăm și lemn. Bețe. O, Vorbim pe YouTube. Dai cancel. eu tai copac să Mai dai o dată acolo. Pe prima. Dai copac ca să iei lemn? Da. Nu mă Bun. găsesc, nu mai vezi, nu? Nu. Sunt copac. Oh, super. Ce stați așa să vedeți? Da. Și chiar vezi. Eu stau așa, băieți. Hai mă, nu merg. Eu mi-am făcut târnăcop. Uite Iuli ce mi-arată. Îi dă cancel, dar nu știu de ce. Dar tu pe ce intri? Ia dă-i cancel. Și mă dă înapoi afară. Arată. Vrei să ne facem baza într-un copac mare, cioturos? Vezi să nu ți se închide telefonul. Iepure! Doi iepuri, după ei Iulie, hai să-i omorâm. Iepuri? Iar mi-apare. A, dar lui nu-i merge, nu știu de ce. Da, l-am omorât. Mi-a dat doar experiență. Păi dar iepurii nu-ți dau carne. Am uitat să zic ceva, Iulie, dacă îmi faci un pat, ghiși ce, am un bug pe telefon în care sparg patul de două. Bine, da, pune crafting table în jos. Nu, e unde l-am lăsat, acolo, Unde? pe muntele ăla. Uite-l, vine după mine. Tu ai autojump pornit? Da. Eu nu. Eu nu știu cum să-l dau, că l-am dat... Nu mie. Stați puțin, băieți, să văd aici la option. Unde e autojump-ul? Iulie. Dai aici la controller. Autojump. Unde? Uite, autojump e pornit. Ah, bun. Intră și tu pe altă mapă, nu cred că te lasă să intri. De ce mi-arată doi? Pentru că sunt două. Pentru că Ai, el are Mineplex-ul pe... Da, Iulie, nu e crafting table-ul. Nu, e altul. Bă, și dacă îmi șterg ăla? Am eu piatră, vin încoacă, îți Iulie, dau. dar și dacă îmi șterg ăla de sub, oare merge? Nu. De ce? Nu știu. Mamă, ce era să mor. Iulie, așteaptă-mă. Putem să intrăm 5, dar mie vă arată pe voi doi că să jucați. Max Univers. Taci, mă, că eu filmez. Iulie, ai târnăcop? Mamă, ce noroc. Am eu topor. Târnăcop. Dar Dă-te. vine lângă mine? Da, dă-te. Ce noroc am. Am Dă-te. găsit gravel. Lasă-mă. Dă-te. Nu. Sapă prin gravel în jos că cineva mi-a zis că poți găsi peșteră. Sapă tu. Sapă prin gravel jos că eu n-am lopată. Dropează-mi lopata. Acum stai. Întoarce-te aici.
Mi-a înghețat degetele. Mie nu. Mie mi-e cald. Vino și iau. Unde-i? În spatele tău. Am Ai luat-o. luat-o. Deci, mă las, puteam să intru cu voi, dar nu mă las să joc. Uite cărbun. Ia-l. Și veți avea linkul lui Max Galaxy, Max Univers, în descriere. Da. Eu deja... De ce nu ia iteme Ce? de jos? Mi-a dat disconnect. Au, intri înapoi. Of, băieți. Of. Nu mi te mai arată. Vezi, poate e rămas fără Wi-Fi. Am net. Uite tu la tine. Am. Pe mie nu te mai arată. Așa că filmăm pe unul, o să arate. Ca să arate un pic acum. Ai văzut sunt probleme și... Las cum ai filmat. Pa, pa.